Fug de ploaie. Dar nu-mi dau seama dacă fug înspre ploaie sau fug de ploaie. Uitați ce e acolo. Clar nu fug de ploaie. Doamne ferește, ce e acolo. Nu se vede muntele. Și știți de ce nu se vede muntele? Pentru că plouă. Mă frate, că n-am timp. N-am timp de mers cu 50 la oră. Cred că dincolo vine ploaia. Eu mă duc spre ploaie. Mă gândeam că vine din direcția aia la altă și că nu mă prinde. Dar n-am calculat-o bine. Ce ploaie din aia sănătoasă. E încă o ploaie și așa trebuia să spăl echipamentul. Aici văd că nu mai dă cu ploaia așa tare. Deci vine dincolo. Vine din stânga încoace. Dar uite, aici nu mai plouă. Picuri așa. Deci acolo sus. Dacă n-am merge cu 50, mă rog, limita de viteză e 50, știu eu, pe drumul ăsta. Dar aș vrea totuși să merg mai repede. Că uite, acum începe ploaia și aici. Scuză-mă puțin că eu nu vreau să merg cu 50. Nu m-am mutat chiar așa tare. Ba da, m-am mutat tare. Dar te doare pe tine în pula așa, nu înțeleg, nu știu. Fii pe contrasens, mă vezi că vin, n-ai nicio treabă. Aoleu, ia, a început mai tare. Aici îi dă bine. Bă, aici îi dă bine, nu așa. Uite ce-i pe... uite ce-i pe drum. Măcar e apa caldă. Uite ce-i pe drum. Și simt picuri, zici că mă lovesc pietricele. Hai, nu, mergem cu 10, că nu plouă. Mergem cu 10 la oră, nu-i bai. N-am mai mers eu cu motocicleta în strand. N-am mai mers, m-am mai făcut eu din asta. Deci nu mai pot. Nu mai pot cu vremea asta. Azi, înainte să ies, a plouat exact un minut. A plouat fix un minut, după aia soarele. Iar acum a fost soare vreo o oră, două. Acum plouă iar. Și așa a fost toată luna. Plouă de dimineață până pe la 12 soare. Aia de la 12 la 2 ploaie. Uite și fulgere. De la 2 la 4 soare. De la 4 la 6 ploaie. De la 6 până dimineața iar ploaie. Deci nu mai pot. Nu pot să fac nimic. Dar absolut nimica. Nu pot să ies, să filmez, să pozez, să... Nu pot. Nu că n-aș avea echipament antiploaie, nu știu e bine zis antiploaie, impermeabil, că am și ghiozdan, adică nu asta e problema, că mi intră apă pe la... Bine, pantalonii nu sunt impermeabili, dar nu asta e problema. Problema e că nu pot să fac nimic, nu pot să filmez, nu pot să fac nimic. Bine, mă, că te-ai băgat și acum am mers cu 20 la oră în mod. Nu pot să fac nimic, dacă e să zici că filmezi ceva, nu prea pot. Futu-ți gâtul, mati. Frumos. Numai oameni minunați pe aici, băgă-mi ești pur. Numai oameni minunați. Așa oameni minunați ca ești n-am mai văzut. Evident că sunt sarcastic. Și poate vă întrebați, da, Cristi, de ce pula mea a ieșit pe ploaie? Nu am ieșit pe ploaie, am ieșit pe soare. Era senin, mă jur. Vedeți că mi cer acum?
Era senin, albastru, frumos, soare. M-am dus, m-am oprit la benzinărie să beau o cafea. Bum, ploaie, tunete, fulgere. Am stat să se oprească, s-a oprit, am plecat, iar plouă. Putem să grăbim un pic, că nu pot să stau pe tine așa. Bă, și asta e drum principal, ce-ți cu bălțile astea? Dacă sunteți motocicliști la volan, nu mai salutați, nu mai dați flash-uri, că mă băgați în eroare. Mi s-au inundat tigările. Bă, coaie, înțeleg că încerc să eviți, dar nici chiar așa. Iar o să am echipamentul plin de jeg. Motorul, când o să se usuce, o să fie plin de jeg.